Salut și bine am găsit la un episod de Sunkenland pe Arena Games, dragilor. Admirăm frumosul răsărit de soare. Și astăzi mi-am propus să merg un pic scotocit. Am nevoie neapărat de fier, de minereu de fier, pentru că vreau să merg la epoca asta de metalurgică, de a prelucra și de a face alte chestii foarte interesante. Și am mai făcut ceva până timp. Am făcut rost de piele de, cum îi spune, de rechin. Cum am făcut asta? Căutam pe acolo și m-au atacat rechinul și m-am bătut cu el și mi-a dat piele de rechin. Pot să fac, aici cum îi spune, pot să fac backpack-ul ăsta, bine, să, fapt armura asta, dar am nevoie de iron ingots, da? Și backpack-ul ăsta de aici, la fel, am nevoie, asta pot să-l fac, dar mai am nevoie după asta de fac research-ul și pe aia mai trebuie încă o piele să fac, să și, cum îi spune, să și craftez. Bun, eu mă gândeam prima dată să fac crafting la asta, la furnal, și am făcut rost de cauciuc între timp. Uite cât cauciuc am aici. Și acum pot să fac research-ul la furnal. Hați o dată. Și asta înseamnă că acum pot să-l și fac, nu? Cred că e la build aici. Aici. Deci pot să fac, eram sigur că așa se întâmplă, spunea că se dublează, faci research-ul și automat când faci crafting-ul tot cu aceleași materiale le faci, da? Deci pot să fac acum, dar mă gândeam, și mi-a spus o chestie foarte șmecheră, am mai făcut ceva tranzacții cu doamna acolo la cumpărături, la magazin, și am făcut rost de blueprint-ul pentru Reinforced Foundation, Reinforced, da? Ăsta dă 4000 de puncte la rezistență aici, pe când 2500. Deci dacă aș debloca asta, aș probabil că fac din minereu de fier, din iron ingots, pot să fac fundații mult mai rezistente pentru băieți, pentru că ei atacă și aici 2500, aici ar fi 4000. Mă gândesc cu timpul, poate aș face în zona asta de aici, să fac așa un fel de perimetru. Asta, vedem după aia. Bun, deci avem furnalul, avem asta, dar ne trebuie minereu. O să las aici sticla, n-aveam o să mai pun. O să las aici asta. Pot să pun și sticla acum aici. Îi dau aici un sort. Am o grămadă de chestii pe aici, dar o să mai fac, vreau să mă duc pe și pe insule. O să mai fac niște săgeți. Câte am? 30? 4? Am 60 și 74 am de săgeți. Eu zic că e bine, nu? Ca să avem mâncărică, avem pe aici. Avem mâncare, dar problema este că mai trebuie și ceva pizza. Asta ce îmi dă antibiotice, nu mă trezesc asta deocamdată. Și-a făcut rost și de sulf. L-am luat sulful și cu cărbunele, stați așa un picuț. Cărbunele de aici. Mai facem un mic research. Uite aici sus. Ușurel. Facem ăsta la altul. Și acum, dacă putem să facem, deblocăm și gloanțele. Dar trebuie să, ia, cum să faci asta? Unde îl fac? Unde îl combin pe ăsta să fac? Aici. Pot să craftez o de asta. Și dacă mă duc aici acum, pot să craftez și pot să fac research-ul și la gloanțe. Apropo, am și pistol, l-am cumpărat, dar nu știu ce să fac cu, am vândut materiale și nu știu ce să fac cu ele și am cumpărat pistol. Deci am pistol aici, dar nu știu dacă am, ia. Deci l-am pe ăsta. Unde e pistol? Uite aici. Antic Flint Lock Pistol, pistolet. Dar întrebarea mea este, unde pot să fac eu gloanțele? Și pentru ce să, dacă sunt... Uite, aș putea să fac o sticlă să iau apă la mine. Unde pot să fac asta am văzut să o să fac. Uite aici pot să fac gloanțele. Să consumă degeaba, să consum asta. Facem așa. Stați un pic că am uitat unde să facem. Uite aici. Odată asta. Am făcut muniție. Și dacă iau pistolul și pun pistolul în locul ăsta, ăsta cum las acasă, repar doar în bază. Și acum am pe 5 pistolul. Ia. Poți tra cu el? Du-te, mă, că am... Am gloanțe, tati.
Păi am și iar paleta, am și asta, am și sulița. Hai la bătaie, tati. Armură. Băi, mi-aș face 2 secunde. Ascunde pistolul că... Așa, deci sunt pregătit. M-au atacat ăștia încă o dată. Au venit 4 pe aici și unul pe acolo, tot atât ștăgea în mine. Deci să facem ceva, să tragem la depărtare, că e belea. Știți ce vreau să mai fac eu? Nu știu dacă era aici. Unde era tati? Cu... Cred că la 1 era. Aici. Îl fac pe ăsta. Și îmi fac armură, că stai cu 5 la cap. Grenade, ce e asta? Explozibil. Pot să fac asta, să dau grenade în băieți? 2 secunde, pot să-mi fac asta. Cascheta. Deci asta are armură 5, pe când masca de gaze are armură 1. Și facem așa. Stricăm asta mică cu afara. Fata frumoasă, dar n-am ce... Hai mă! A, aici se pune. A, acolo doar... Păi și pot să pun și masca? A, e tati. Avem armura 19. Hai că suntem pregătiți. Hai să las și sulful acasă. Odată. Gloanțe lăsăm la noi. Aici se lasă așa. 9 gloanțe. Bă, aș mai face niște gloanțe. A? Lasă așa deocamdată. Asta, asta nu pot să o las. Până mă hotărăsc pe aici să face mâncare. Problema este un pic la apă. Dă uite, dă asta. Hai să scriu pasă cu apă. Hai, hai să mergem. Hai. Hai, mă. Ce are, mă? M-am băgat și pe aici. Ia uite ce mi-am făcut eu acum. De lucru. Am văzut că fierul este pe insule deocamdată. Băi. Băi, stai mai așa puțin. Cum era aia să o împingem? P. Ușurel. Ce a făcut? Hai că mă super cu nervii. Hai. Așa, tati. Hai să mergem. Și vreau să mă duc acum pe insule să văd dacă găsesc minerul de fier. Fac furnalul și încep să topesc. Da? Ca să mai deblocăm una alta și să începem să facem... Mi-aș face backpack-ul ăla mai mare. În primă instanță. Și după aia... Cum îi spune... Văd aici o insulă. Fac backpack mai mare. Și după aia încep ușor, ușor. Vreau să-mi transform și fac și ăla cum îl cheamă... Aia de gătit o fac mai șmecheră. Avem treabă, tate. Deci pe jocul ăsta este de treabă. Cât prindem? 40 la oră? 43? Ceva recomandat pe live să eu fac barca aia de lemn. Care are și... Uite, pe aici... Dacă dau una alta. Pe aici este conacul. Pe aici la conac am fost. Și pe aici m-au atacat rechinul. Și a trebuit să-l căpăcesc. Ia să vedem. Dăm așa o tură. Spunea cineva că să iau barca aia de lemn. Am văzut la barca aia că diferența prea mare nu este. E undeva la 20 km plus. În schimb, mai încolo este barca cu motor. Văd ceva acolo, ala fi fier. Pe insulă. Dar totuși ne uităm dacă sunt și... Băieți, cum să parchez eu pe aici ca să fie... Știți ce nu mi-am luat eu la mine? E unul acolo, a? E unul lângă copac, e unul. Băi, până acum am... Ia, uite-l. Îi dau cu pistoletul? O pot stac sub apă, bineînțeles. Ce face la om? Au! Trage, trage și el! Cred că am tras pe lângă. Mai e unul în spate. Opsi! Cred că mai degeaba trag cu asta, cu arpaleta.
Arpaleta, tati. Băi, arpaleta, mă, 6. Uite la, dar de ce stau eu așa? Oh, mai unul acolo sus. Ajung după aici. Au, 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 au. Dar nu-i văd, frate. Ce-i ăsta? Minereu, uite, minereu de fier, ăsta e minereu de fier. Boss, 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 boss. Pe unde ești? Uite-l. Au, au. Mă mișc, dar știi să mișcă. Mă duce, i-aș lua la, i-aș lua la suliță. Pe unde ești, boss? Păi de unde trage ăla, mă? L-am luat? Mamă! Bă, dar doar văd cum vine... Ce trage bulache? A tras și a tras și eu, dar a tras unul din dreapta. Au, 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 au. Sângerez. Vai. Pot să-mi pun acest sub apă asta? Stai că n-am nici apă. Au. Au. E mai greu decât credeam eu. Dați un picuț așa. Pot să-mi pun, mi-am pus bandaj. Am băut apă. Să mișcă, mă. Stai să te iau la țintă. Ce m-a speriat, am fost să mișcat asta, am crezut că... Păi, dar dacă mă duceam eu și luam fierul fără să mă bat cu ei, era bine? Ia. Yeah. Am un pic de damage pe asta. A? Pe unde sunt băieții? Dacă luam eu fierul ăla fără să mă bat cu el, era bine? Zic și eu, nu știu. Uite să și mănânc. Deci mă bucuream eu cu armura, dar... Nu prea e cine știe ce armura. Adică mi-a luat probabil că... Uite-l. Mai mă duc o dată. Așa, tiptilist, tiptilist, tiptilist. Dacă mă duc și iau fierul și fug, nu e bine? Unde e băietul? Băietul, băietul. Uite-l. Să o ce încolo, dar aici erau vreo doi. Stai-mă așa un pic. Facem așa. Iau și-o fier și plec, nu vă fac nimic. Uite, m-a văzut ăla. Și vine. Bă, ce trage bulangiul ăla? Mamă, și n-a prins.
A, sângerez, da, asta, stai așa un pic, am o problemă. Nu te bați să testoase. Dacă mi-am pus bandaj, problema este că mai trebuie... Mai trebuie bandaj. Uite, am un bandaj de acolo. Ia uite, ia uite bulache. Dar bate până acolo cu asta. Hai că pe unul a căpăcit, dar mai rămas doi. Pot să-mi fac bandaje? Îmi trebuie două de-astea. Dar așa că e problemă de problemă acum. Dau astea jos. Nu, bă, asta las la mine că mai trebuie de jos de acolo. Ăsta, ăsta. Și cu lemnul. Ia pe aici, pe, pe aici, uite, nu e ceva de scot. Opa, o barcă. Trebuie să mă uităm și după rechinași. Mai fac săgeți alea, că nu-i problemă. Sus, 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 sus. Broaște testoase. E problemă că îmi trebuie, neapărat îmi trebuie niște... niște clot să fac bandaje. Că la viața acolo stau foarte nașpa, uite. Cauciuc. Bă, destul de greu, a început să vină greu jocul. Dar văd că la viață nu mai crește. Dar să mănânc ceva, poate mai dă la... Să fac asta de pentru, via... pentru medicină, te trebuia asta, red alge. Să mai caut astea. A, dacă mănânc, uite, îmi dă la viață. Și la apă nu mai o păstesc pentru așa. Aș mai intra un pic. Aș mai intra un picuț. Dacă îmi crește un pic la viață. Să mai am niște fier. Și mă întorc după aia și aranjez pe băieți. Ia. Aici e gata. Ia. Și aici e gata. Au, au, au. Nu dădea. Bă, dar pe ăla care l-am găurit eu, nu pot să-l... Uite că i-a dat haine. Stai așa un pic. Stai așa un pic că pot să-mi fac... Ah, mamă, ce m-a plezit ăla. Mi-a făcut un bandaj. De unde tragi, mă? Ar poate dacă le dai, dacă le dai în cap, e headshot. Deci e mort din prima. Băi, dar nu știu dacă mai bate cu ei. Mai este pe acolo, dacă mai este fier. Pentru că am venit după fier. Bă, dar nu-l văd mod deloc, mă. Dar să mă și mișc. Ca să fie greu să mă nimerească. Pe unde mă bulache? Să bagă... Bă, deci e șmecher făcută treaba. Să vă ascund pe aici, printre astea. Deci nu sunt chiar așa de proști. Ia... Mamă, iar sângerez. Ia că o tai. O tai că nu mai merge. Am luat fier să fii sănătos. Unde mă barca? Trebuie să-mi pun un bandaj. Hai. Acasă. Am luat fierul, asta e. Cât fier? Avem aici 12 de-astea. Hai că e bine. Poate le dă la fiecare cât o asta. Băi, greuț?
Azi că vin eu cu pușă cu lunetă, să vezi după aia ce vă iau. Ce vă iau la microscop. Băi, pe aici am de vândut ceva, dar nu mă oprit o că trebuie să fie mai multe chestii. Am venit de vreo două ori să vând, doar pentru ca să scap de asta, cum se cheamă, de acolo la inventar avem foarte multe probleme. Mamă, deci n-aveam să mai pun marfă, mai pun astea itemele și am zis, bă, nu fac cât de cât o bază, să le așez așa cât de cât, nu mă... Ce-s pe aici? Ceva rechinaș? Nu mă hazardez să mai fac chesturi. Că fac după aia. Dar oricum să fac un pic și de... Măcar să fac un perete măcar. De ce? Pentru că am văzut că... Ți-am spus, am început să mă atace și cu arme de foc. Și măcar să am și eu un paravan după care să mă ascund. Că e belea. Cu ăștia mici. Ia. Hai că ajungem acum acasă. Hop. Dacă le tragi direct în cap cu săgeata, mor din prima. Dacă le tragi la corp, e cam ca și cu sulița, deci dai de mai multe ori. Cam asta e diferența. Vreau să fac așa o parcare laterală, mă lasă și pe mine. Ca să pot să am acces la... La chest. Trebuie să băgăm și noi un pic de apiță. Pune carne la prăjit. Adică la viață stăm cam praf. Bun, hai să facem un perete prima dată. Am aici minereu. Ia să vedem, aici mai am minereu. Mai am și aici, mai am și aici minereu. Și mai am și pe ăsta. Și cărbune și cu ăsta și cu ăsta. Bun. Hai să fac aici un perete. Un perete. Sau aș face... Mai fac, tu facem așa, mărim baza. Fiți atenți așa, combinație. Build. Îi dau prima dată tot cu ăsta, cu metal, fundație de fundație. O dată. O dată. O dată. Și acum, build, să mă duc să fac așa, ăsta aici odată, mai să pun și cu geamuri, pun ușa, pun ceva aici, așa, vine ușa, și aici să vină cu geam. Așa, tati. Aia zic. Și acum... Asta cum vine sus, că ideea este că se pune, deasupra se pune stâlpi sau... Aș putea să pun și ușa aici. Aia zic. Ia. Gata, tati. Avem și noi aici un perete. Și facem așa. Build. Și merg... Ia să vedem. Pot să pun deasupra aici? Cum punem... O trebuie cumva stâlpi. Ia uite pereți. Aaaa, uite băie, pot să fac pereți ăștia. Mamă, dar între câte lingouri întreb. Au! Ia uite bă! Mamă! E unul aici, lângă bază. Mamă, a început bătălia. Te-ai ferit, bulache. Și ăla-i mort acolo? Unde se începe aici, mă? Bă, a început să-mi pută treaba. Băi, unul pe aici, pe lângă bază. Ăsta are și scut, băi. Au! Îți dau un cablu ăla, să feri... Am dat pe lângă. Mamă, câte săgeți bagă de el!
Și mai unul ca etaj de acolo, da? Mamă, mamă, ce s-a întâmplat cu jocul ăsta, tati? O duc barca după el? Uite-l acolo. Stai, nu mișcă să fac o poză. Bă, ce se mișcă, mă? Mamă, acum l-a numit în cap. Unde e mă ăsta? Stai să-l lutez. N-ai nimic la tine. Uite, mă, are. A, cu arpaită trăgea și el. Mamă, să strică treaba, tati. Stai să iau pe ăștia la cules. Mamă, e și frig afară. Nu vreau să-i lutez și eu pe ăștia. Ăștia nu am nimic pe ei, mă. Unde este partea asta la altă? Ăsta are ciupercuțe, așa, tati. Ăștia care vin mai aproape au câte ceva pe ei. Dacă e frig și eu să... Ăsta n-a nimica. Înapoi, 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 înapoi. Ia. Așa, tati. Pot să fac asta, stamina, ia să fac pe ăsta. Îmi dă mai multă stamină temporar. Bă, deci e belea un picuț. Trebuie să iau ciocan, văd unde au stricat ăștia pe aici. Deci ați văzut că vin mai mulți și... Deci a făcut bine cu asta. O să pun în continuare. Deocamdată astea că era forțate, nu am deocamdată bani pentru așa, material pentru așa ceva. Mai pun aici un geam. Și aici am un geam. Bă, da, nu pot să pun acoperiș? Ăsta, așa? Metal flor? Să pun stâlp de ăsta cumva? Ia să vedem. Dar nici măcar aici pe colț, ia să vedem. Dacă aici sunt două... Metal dor, metal flor. M-au tăcat și noaptea, băi, bulangii. Băi, dar cum se pune sus aici? Să fac neapărat ăsta? Ia. Bed, metal... Aha. Aha, aha. Gata, tati. Deci așa e acoperișul. Și m-a interesat totuși dacă pot să fac ceva de lumină pe aici. Stand dictor, de asta de perete ceva. Asta foc de la mare. Asta de poate de perete, nu? Dar trebuie și piatră, trebuie și asta, ia asta. Trebuie așa. Ia. Build și asta de perete. O să de jos. Mă interesează să fie, să vedem, două secunde, să fac un pic de lumină pe aici. Vreau să pun pe perete, mă. Asta vine mai pe jos, vine asta. Asta vine agățat de tavan. Îmi trebuie sfoară, avem una. Stai așa că aveam una făcută pe aici, uite așa. Build. Aha, și-o pun chiar aici, la intrare. Dar la intrare că n-am, ia.
Aia e tati. Aia e. Și stai să cea că aveam și tablou. Am și o problemă. Dar unde a rămas? Că a rămas în barcă. Păi și acum dacă o să pun în continuare build casa aici, să-i dau metal floor, pot să pun aici. Doar că acum trebuie stâlpi. Deci mai trebuie un stâlp. Ca să vin cu asta trebuie stâlpul aici. Stați așa un picuț. Hai că am prins manevra. N-aș pune de lemn, aș pune tot de fier. Aș pune că știu poate cu timpul. Ia. Deci asta ca să prindă pe asta la altul, vine pe aceea linie aici. Și acum build. Metal floor mai trebuie de astea. Mamă, și care mă bucuram că am o grămadă de asta de scrap metal, dar uite ce e aici. Cum se duce. Build și metal floor. O dată. Gata, mă, tati, că am acoperit și acum, uite. Nu mai mă plouă, nu mai mă ninge. Așa, tati. Și acum să fac furnalul. Cât de cât așa, am și lumină aici. Și aici fac furnalul. Pentru furnal să-l deblochez întâi. Să topesc minereu, tati, acum. Mă, dar parcă l-am deblocat, nu? La build, pardon, mă scuzați, de la emoționez. Furnalul îmi trebuie 8 cauciuc și îmi trebuie și ceva scrap. Oh, cauciuc am 8 și îmi trebuie și scrap, am zis. Și facem furnalul. Atâta e așa micuție? Aici e geamul, să mă așa deocamdată. Aia zic. Și acum să pun lemn. N-am lemn la mine. L-am dat aici. Am băgat ăsta și băgăm lemn. Aia e, tati. Așa, legat ăsta afară aici. A, ești un pic în afară, mă. Ești un pic până asta. Aia e. Am văzut că ca să pot, nu le poți muta, ca să le poți muta ca la raft, trebuie să le dărâmi. Build. Mai pot să fac aici un geam. Da. Aici să pun perete de normal. Gata, tate, avem cât de cât avem o bază. Da? Cum am zis ca să ne mai... știi, dar două secunde, ai să ceva mai devreme, să văd dacă au făcut... băieții au făcut probleme pe aici. Uite, aici au dat problema. Aici, da. Să reparăm toate ce au stricat băieții. Mai stau un pic pe vine ca să pot să dau una asta. Dat un pic de damage băieții aici. Băi, jocul a început să se... să se răiască, dacă pot spune așa. Că băieții au început să treagă. Ia. Păi aici e bine deocamdată. La ușă. Uite, a dat și în ușă. Da, ca să pot să mă feresc pe aici. Ia să vedem acum. Am luat tati. Și ne dă și ăsta. Ia. Și acum, ia să zicem ce facem noi pe aici research. Ele mai mult eu dacă este ce fac eu așa. Și acum pot să-mi fac cască de armură 7. Și pot să-mi fac... trebuie o piele de... trebuie să fac asta, dar pot să fac după aia. Pot să-mi fac ăsta safe-ul. Anvil. Pentru crafting... uneltă de metal, mai șmechere. Și asta airfoil pe... advances ăsta. Ăsta îmi crește... fac altfel de grill. Cătește mai repede și îmi dă și mai mult cărbune. Doar că dacă mai am cauciuc. Nu mai am cauciuc, îți mă duc pe cauciuc.
Aici am pielea de rechin. Ia. Băi, aparent pot să fac rost mai mult asta. Ia să vedem. Dacă mă uit la primul, ce mi-a rămas de la primul? Asta, pereți de ăsta, spike-uri pe pereți. Când vine ăștia de atac. Dar deocamdată nu, acum. Ăsta aș putea, dar trebuie cauciuc pentru ăsta să-l fac. Ăsta de purificat apa mai avansat. Ăsta de ce s-aș face pe ăsta? Să schimb grătarul. Da? Dar îmi trebuie cauciuc. Ăsta pot să fac research la asta acum deja. Pot să fac research și la asta, Armor Workshop. Pentru căști moderne și veste de antiglonți. Da, îmi trebuie, stați așa un picuț. Îmi trebuie de asta. Stați așa un picuț, că facem și pe asta. Research-ul asta. Safe-ul pentru asta, putea pune astea. Deocamdată nu mă complic aici. Aici îmi trebuie cauciuc, e clar că să mă duc pe cauciuc. 2, 4, nu e problemă de aici. Cocktail Molotov deocamdată nu. Pistolul. Percuție. Armura asta, dar îmi trebuie... Mai am o piele, parcă mai aveam o piele de pește la șmecher. Uite că mai am. Pot să fac upgrade și la asta. La asta. Păi să mă duc după aia să le fac. Și la asta mai trebuie o piele de rechin și o piele de asta. Ca să fac. Pot să fac... O, butelia de asta, de aer. Stau mai mult sub apă. Meserie. 2 secunde. Să mai și servim ceva. Și să iau de aici un pic de apiță. Așa tătut. Băi, la viață stau în continuare nașpa. Dacă iau... Ia. Dacă iau antibioticele astea... Gata. S-a făcut viața înapoi. Deci acum pot să-mi fac și vesta antigloz mai șmecheră și cască, tati. Casca asta îmi dă mai mare. Vesta asta e plus 9, asta e plus 7. Și eu am avut casca care e plus 5. Deci dacă îmi pun acum casca asta, îmi crește cu 2 puncte la asta, am 19. Băi, dar tot am luat bătălie. Tot am luat bătălie. Mai avem încă o bucată de fier. Bun. Dragilor, cam atât pentru astăzi. Am făcut un pic de bază pentru că știți că urmează să ne... Mă, când tot calcă ăsta, ăștia. Aici trebuie să mai pun eu una bucată stâlp ca să fie frumos. Stați așa un picuț. Ca să închidem frumos episodul. Nu mai am scrap. Mi-a rămas barca acolo. Da? Atacurile sunt din ce în ce mai dese și mai violente. Trebuie să fiu atent un picuț. Că ați văzut că vin puțin la mal și restul stau și trag din depărtare. Ia. Că știu că aici mai avem niște... Avem și tablou. Avem și scrap de ăsta. Au, nu, nu, nu-l pierde. Nu... Facem așa. Cum s-a dus, mă? Uite cutia asta. Nu o vreau așa. Băi, o vreau. Ce-a făcut, mă? Punem asta înapoi în chest. Și dă-o pe asta la mine. Așa, mă, tati. Păi, se poate. Așa. Deci, automat, dacă acolo vine stâlpul, următorul stâlp vine aici. Build. Și facem așa. O dată. Și fac... Ia. Uite mă ăsta, dar pot să pun pereți la șmecher, dar dau atâta, pot să-mi pun ușa mai șmecheră. Dau atâția bani, dau atâția materiale pe astea deocamdată, stau așa. Așa tătuți. Așa vine pe aici. Dar știi ce n-am făcut eu? Dacă pun aici. Să-mi pun și o scară, mă, să mă duc pe sus pe aici. Ceva de genul așa. Și o să mai vină un stâlp, ia. A, e tati. Și stau de aici. Și dau un băieți. Cam popice. Mai mult dau ei mine decât eu în ei, dar asta e. Da? Cam asta e. Avem aici un pic de umbră. Avem, facem și fierul. Beleau este că trebuie să mai mă duc să mai iau fier și nu prea îmi place să mă bat cu aia deocamdată că
Era sol. Bun. Mi-am făcut damblaua cu fierul, am făcut ceva research-uri, mi-am făcut aici și cât de cât mai punem aici o... Bă, mă chinuie de 10 minute să închid episodul. Și mai găsesc câte ceva de făcut. Da? Cam așa arată baza, cred că o să mut eu patul undeva în colț acolo. Îl dărâm și fac așa, cred că și asta o lăs așa deocamdată. Cam așa arată mica mea bază, asta trebuie să-l mut înapoi, văd că ești puțin afară. Da? Cât de cât să mă apăr de astea pe aici, că ați văzut cum trag băieții. Și fetele, pentru că sunt și fete dintre astea. Bun, hai să ne uităm aici, să facem finalul. Asta e baza, am făcut și research-ul la fier. Și vedem ce mai facem în continuare, pentru că jocul promite, dar mă și îngrijoază în același timp, pentru că vin foarte mulți și foarte violenți. Dragilor, butonul de like să-l apăsați, de asemenea și subscribe. Vă salutat!